Cine știe de aici cine este Ion Creangă? Ia tu! Da. Tu? Da. Tu? Da. Cu toții știți cine este Ion Creangă? Da! Despre Ion Creangă ades am auzit. De capra cu trăiezi ne-a povestit. De fata, de fata moșului cea frumoasă și cu minte. De fata babei, cea rea și fără minte. De harap alb, punguța cu doi bani, găsită de cocoșul năzdrăvând. Și multe alte basme și povești pe care merită să le citești. Acum ne povestește, dragii mei, povestea Pupăza din Tei! Mă trezește mama dis de dimineață. Scoală-te, Nică, spală-te pe față, iute te îmbracă, haide de mănâncă, că altfel mai baiete pupăza te spurcă. Oh, abia e ora sașe. Ăsta-i chin, nu viață. Pupăza mă scoală în fiecare dimineață. Pu-pu-pu, pu-pu-pu, ea cântă întreaga vară. Când somnul e mai dulce, pupăza mă scoală. Mama îl trimite în Valea Sacră să ducă mâncare pentru prăjitor. Cu coșul mână, iată Nică pleacă. Drumul lui ajunge la teiul cu flori. Pu, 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 aude pupăza cântând. Îți arăt eu ție cu searmenul. Din pricina ta, eu în zor mă trezesc. Ți se scap de tine, eu mi-am pus în gând. Nică urcă în tei încetişor, pupăza află stând pe cuibușor. Apoi zice tare mulțumit. Tasle lisă, că te-am căpuțit. Te apucai de creastă. Dar dacă fii sarpe? Și de frică, Nică o lăsă să scape. Iată cu o piatră, scorbura astup, și plec de mâncare la câmp s-o duc. Dar când mă întoarse, va fi vai de tine. Până la ora 10 o să dorm de mâine. Vieții lingurari tot priveau în zare să le aducă Nică ceva de mâncare. Și de foame tot cântau de zor și dansau cu foc cu toții pe ogor. Parcă-l văd pe Nică, uite-l, frățioare. Ai adus mâncare la prânzul cel mare? Mâncarea e slăită, mai bine te mâncăm pe tine. Ia lăsați băiatul, ce e el vinovat? Du-te, măi copile, înapoi în sat. Nică se toarce înapoi în sat. Pupăza din tei însă n-a scăpat. Băiatul, din nou la tei, se bate. Pupăza tare se mai zbate. Ha! Te-am găsit, Lenisa. Nu mai e scăpare. Te ascund acasă, în podul cel mare. Te ascund acasă, în podul cel mare. Nu o să mă mai scol tu zis de dimineață. O să simt în fine că sunt în vacanță. La următoare vine pe la ei tanti Mărioara al Moș Andrei. Pare supărată, ba chiar nervoasă. Cum n-a tădat de când vorbește lumea întreagă? Nică s-a pus pe furat, chiar și pupăza ne-a luat. Cine mai trezește satul? Tare rău mai ai, băiatul. Ce spui, dragă Mărioară? Nică ăsta mă omoară. De am bine că am aflat că ți-l eu la depănat. Auzi ce o să pățească, Nică s-a urcat în pod. Nu cu gând să zlobozească pasărea cea urmenească, ci s-o vândă în iar Maroc. M-
Marfă bună de vânzare, găinuț la autoare! Marfă bună de vânzare, găinuț la autoare! De vânzare ți-i găinușa mai băiete. De vânzare, moscule. Și cât ceri pe dânsa? Cât găsi domnul Teacă, face. Ia două bucala, mă, că se drăguiesc. O, săracă! Ia că pot de ce-a făcut. Ia că pot de că a scăpat-o. Se gândesc dumneata, moșule, tu te zăzi cu marfa omului? Dacă nu ți-a fost recuperat, de ce drumul tu i-ai dat? Să-mi plătesc găina bine, să-mi plătesc găina bine, că altfel nu mai scap de mine. Ești amari, măi băiete, nu vrei tu, în schimb, bițica? Poate ți-o plătesc. Lasă-l să scap prin ospinarea. Lasă-l, moșule, în pace, e fiul lui, e fecioul lui Ștefan, gospodarul Muleștean. Treaba asta chiar îmi place, l-am văzut de curând, cumpăra sumeni din târg. Dacă tu te-a trimis cumva să-mi vizi mie pupăza. Când am auzit de tata, gura mi s-a nuiat. Și fără să mai seri răsplată, eu prin târg m-am furisat. Și am rupt-o la o fugă până am ajuns înapoi în sat. Frații lui i-a spus cu frică că întreg satul e supărat, că din pricina lunică pupăza n-a mai cântat. Când acesta l-a aflat, pu-pu-pu, se aude pupăza. Să mai zică cineva că Nică e vinovat. Iată că a doua zi, mama cu drag o pofti la prânz pe cunata ei, Măriuca lui Andrei. Doamne, cum nățică dragă, cum se ceartă oamenii! Iată din nimica toată era gata a ne-nvrăjbi. Hai mai bine să mâncăm un pui fript și plăcințele și un vin bun să închinăm, căci vorba proverbului, cele rele să se spele, cele bune să se adune. Vrajba dintre noi să teară și ne tina din ocoare. Ți-am încălecat pe o roată, ți v-am spus povestea toată. Povestea adevărată, numim sună gogonată, și multe alte am mai păsit, și cu drag le-am povestit. Ani din copilărie. Hai, eu. Hai, atea, ai grijă. Grijă, grijă. Ține, ține. Trei, doi, un, cinci.